Atunci când vorbim de gândire strategică, probabil primele lucruri care ne vin în minte se leagă de planificare, anticipare, gândire în perspectivă și toate sunt adevărate. Totuși, un demers de a dezvolta gândirea strategică cred că are ca prim pas decisiv o mai bună proprietate a termenului și o înțelegere mai profundă a acestuia. Și cred că de multe ori asociem gândirea strategică cu lucruri care sunt acolo, dar care nu sunt complete. Pentru că a gândi strategic e de fapt un proces care definește modul în care ne gândim, evaluăm, vizualizăm și creăm viitorul. Pentru noi sau pentru alții. Și a vorbi de gândirea strategică ca un proces de creație e pe de-o parte îndrăzneț, dar pe de altă parte foarte adevărat. Și de aici o să plecăm în cursul de gândire strategică pentru a vedea apoi instrumente care ne ajută să gândim, evaluăm, vizualizăm și să creăm viitorul.